Vremea foarte caldă a cuprins întreaga Românie și a scos oamenii la terase și în parcuri. Deși temperaturile au depășit 20 de grade în fiecare zi în ultimele două săptămâni, duminică termometrele au arătat și 30 de grade Celsius. Specialiștii spun că temperaturile se vor menține ridicate și în următoarele două zile, iar la mijlocul săptămânii se așteaptă un nou val de frig. Această vreme de vară îi face pe mulți să caute locuri umbroase în parcuri. Să ne bucurăm de natură și de păsărele. Este mai bine la umbră decât la soare? Da, în această parte a zilei, da. Cam câte grade resimțiți că sunt? A, nu știu să apreciez. E zi de vară sau de primăvară? Așa pare, de vară. Vi se par temperaturi normale? Cum? Cred că au mai fost și în alți ani. Ne adaptăm. Alții s-au bucurat de soare pentru plimbări sau sport. Prea cald pentru această perioadă, cum se zice pe la meteo, dar am ieșit cu copiii, cu nașii, am o mică plimbare la grădina japoneză, sau cam dus florile, dar mai e un pic. Cam câte grade resimțiți că sunt astăzi? Nu m-am uitat exact, ziceau că sunt vreo 27, 26, ceva de genul, dar... Ce fac și 28. Ce fac și 28? Ha, hai, trebuie să știe mai bine. Șapcă, deja v-ați pregătit ca de vară? Pregătit, da. Pentru perioada aceasta este cam cald totuși. Cam... temperaturi de vară și încă ar trebui să fie primăvară. Pe litoralul Mării Negre este aglomerat, iar termometrul a indicat până la 25 de grade. Oamenii au ieșit la terase și pe faleze. Meteorologii spun că România se va confrunta cu temperaturi extrem de ridicate în următoarele două zile, dar apoi vremea se va răci brusc. Astfel, de miercuri și până joi sunt așteptate ploi în mai multe județe, dar și manifestări violente ale vremii, furtuni, averse și chiar grindină în sudul țării. Iar în Italia, temperaturile cu mult peste media sezonului de primăvară, cu maxime de 30 de grade, au dat startul sezonului balnear pe toate plajele, de la nordul la sudul peninsulei. Așteptările sunt foarte bune, determinate în principal de vreme. E foarte cald, ziua este minunată, sunt deja oameni pe plaje și totul indică un sezon bun. O zi frumoasă și însorită, e aprilie totuși, și să sperăm că va continua așa. Anul acesta vara începe prea devreme, dar să profităm de aceste zile frumoase pentru că sunt atâția oameni. În momentul de față avem foarte mulți turiști străini care se pot odihni în aer liber și avem și mulți localnici care vin aici în weekenduri pentru a se bucura de mare, de plajă și de vremea frumoasă. Operatorii turistici așteaptă cu nerăbdare următoarele mini-vacanțe care coincid cu sărbătorile legale din 25 aprilie, aniversarea eliberării Italiei de naziști și 1 mai, ziua muncii.